Astăzi o să continuăm clipul cu casa. Mă rog, continuăm clipul și înainte să începem, vă rog să dați, să apăsați butonul de like pe voi și de subscribe pe voi, nu vă ajută cu nimic. Noi ne vă ajută foarte mult. Acum, hai să începem. Cum am promis, o să continuăm casa. Cum am promis ieri. Și asta o să cred că o terminăm tot. N-am mai intrat deloc tot ieri. Am văzut de super, am avut foarte mult de intrat 2 vloguri. Am avut mult de intrat și nu am putut. Nu vă las în continuare pe acest vlog. Și dacă vă întrebați în România, o să văd în vară poftim cu mine. La 200 de apurați, dar eu fac un bar. La școală, m-a fost, la mine a mers foarte bine. La voi nu cred că a mers așa de bine cum a mers la mine, da? La câte minute vă am nefimentare? 2 minute. Revenim că mă sună cineva. Am revenit la același loc. Îmi cer scuze că nu prea am net de social. Să scrieți în comentarii dacă vă place seria de Roblox. Asta e cel mai. Am vrut să continuăm seria cu un băiat. Un prieten al meu. Scrieți în comentarii. Nu o să fie așa mult videoclipul, că am nicio treabă și trebuie să plec. Trebuie să plec neapărat. Asta aveți de vizionat că sunt de plecat. Aici o să aveți. Da, interesant. Am vorbit cu un prieten, am zis că dacă vrei, într-o zi o să fac
ia să rog. Da? Revenim când mă fac mai mult. Toate am revenit. O să fie mai scurtă, să obții. O să fie mult mai scurt, o să fie de 10 minute. Programul o să fie de 10 minute, la 10 minute și de minute. Dacă vrei să mă ajutați pe mine ceva, cum să mergi de subscribe și de like? Da? Și de like. Nu mai dă. Păi, dacă durează 2 secunde, puneți stop la video și 2 secunde. Asta putea și eu până să băgați de subscribe. Da, o să închidem videoclipul aici, fiindcă mai devreme și trebuie să plec acum. Și atât a fost cu acest videoclip. Eu am fost Davidul, iar voi ați fost pe canalul pentru 2010. Pa! Pa!